Te-ai întrebat vreodată ce este cu adevărat normalitatea? Și cine o definește? Astăzi vom dărâma niște mituri și vom vorbi deschis despre un subiect care frământă mințile multora, atât bărbați cât și femei. Un studiu recent, publicat în British Journal of Urology International, a analizat date de la peste 15.000 de bărbați din întreaga lume pentru a stabili, odată pentru totdeauna, care este media. Și cifrele s-ar putea să te surprindă. Media în stare erectă este de 13,12 cm. Da, ai auzit bine, mai puțin decât o bancnotă de 100 de lei. Așadar, de unde vine toată această presiune? De unde vine anxietatea legată de dimensiune care afectează atât de mulți bărbați? Răspunsul este simplu, din percepție. Trăim într-o lume bombardată cu imagini și standarde nerealiste, în special din industria filmelor pentru adulți, unde media este cu mult peste cea reală. Actorii din acele filme sunt aleși tocmai pentru că sunt excepții, nu regula. Această discrepanță creează o imagine distorsionată a realității, alimentând o nesiguranță care nu își are rostul. Bărbații ajung să se compare cu un ideal fabricat, iar femeile pot dezvolta așteptări la fel de nerealiste. Este un cerc vicios al anxietății, bazat pe o minciună. Mai mult decât atât, un alt studiu fascinant, realizat de cercetători de la UCLA și Universitatea din New Mexico, a întrebat 75 de femei ce preferă pentru o relație de lungă durată versus o aventură de o noapte. Rezultatele sunt revelatoare. Pentru o relație stabilă, pe termen lung, femeile au ales o dimensiune foarte apropiată de media generală. Când vine vorba de o aventură, preferințele au înclinat spre o dimensiune puțin mai mare. Ce ne spune asta? Ne spune că atunci când se construiește o conexiune reală, intimă și durabilă, alți factori devin mult mai importanți. Comunicarea, încrederea, chimia emoțională și, desigur, tehnica primează în fața centimetrilor. Și aici intră în scenă înțelepciunea antică. Vorbim despre Kama Sutra, un text care nu este doar despre poziții acrobatice, așa cum mulți cred în mod eronat. Kama Sutra este, în esență, un ghid despre arta de a trăi, despre plăcere, conexiune și înțelegere reciprocă. Iar ce ne învață Kama Sutra despre dimensiune este absolut genial. Textul clasifică dimensiunile în 3 categorii: iepure, taur și cal. Și nu este o competiție. Ideea este complet diferită. Kama Sutra subliniază importanța compatibilității, a potrivirii. Nu spune că o categorie este superioară alteia. Din contră, sugerează că armonia și plăcerea maximă se ating atunci când există o potrivire naturală între parteneri. Mai important, textul dedică capitole întregi tehnicilor, atingerilor, săruturilor, îmbrățișărilor și, cel mai important, cunoașterii corpului partenerului. Vatsyayana, autorul textului, a înțeles acum mii de ani un adevăr pe care știința modernă abia acum îl confirmă. Satisfacția nu stă în dimensiune, ci în artă și în cunoaștere. Unul dintre cele mai faimoase citate, adesea atribuit greșit, spune că nu mărimea contează, ci magia din instrument. În contextul nostru, magia este tehnica, este atenția la detalii, este dorința sinceră de a oferi plăcere partenerului. Este despre a înțelege că intimitatea este un dans, nu o performanță. Este despre explorare, comunicare și adaptare. Un bărbat care își cunoaște propriul corp și mai ales care este curios și atent la corpul și reacțiile partenerei sale, va oferi întotdeauna o experiență mult mai satisfăcătoare decât cineva care se bazează exclusiv pe un atribut fizic. Gândește-te la asta ca la un instrument muzical. Poți avea cea mai scumpă și mai rară vioară Stradivarius, dar dacă nu știi să cânți la ea, vei produce doar zgomote neplăcute. În schimb, un muzician talentat poate scoate o melodie superbă și dintr-o vioară modestă. Totul stă în măiestrie. În intimitate, măiestria înseamnă să fii prezent, să asculți, să observi, să experimentezi. Înseamnă să folosești tot ce ai la dispoziție, mâini, buze, cuvinte, priviri, pentru a construi o sinfonie a plăcerii. Satisfacția feminină este un subiect complex și fascinant, iar studiile arată clar că majoritatea femeilor nu ating orgasmul doar prin penetrare. Stimularea externă este esențială. Aici intervine din nou arta seducției și a preludiului. Kama Sutra vorbește despre 64 de arte sau tehnici care includ totul, de la masaj la mușcături delicate și zgârieturi pasionale.
Acestea nu sunt doar aperitive înainte de felul principal. Ele sunt parte integrantă a experienței, construind tensiune, dorință și o conexiune profundă. Un bărbat care înțelege acest lucru și se dedică plăcerii totale a partenerei sale devine în ochii ei un amant excepțional, indiferent de dimensiunile sale. Deci, care este concluzia? Este timpul să renunțăm la standardele false și la presiunea inutilă. Este timpul să înlocuim anxietatea cu cunoașterea și curiozitatea. Fiecare corp este diferit și fiecare are potențialul de a oferi și de a primi o plăcere imensă. Normalitatea este un spectru larg, iar media statistică ne arată că majoritatea bărbaților se încadrează perfect în el. Obsesia pentru centimetri este o distragere de la ceea ce contează cu adevărat: conexiunea emoțională, comunicarea deschisă și arta de a iubi. Nu lăsa cifrele sau imaginile nerealiste să-ți definească valoarea sau potențialul. Învață, explorează, comunică. Citește nu neapărat doar Kama Sutra, ci articole, studii, vorbește deschis cu partenera ta. Întreabă ce îi place, ce își dorește, ce o face să se simtă bine. Fii un student al plăcerii, nu un sclav al măsurătorilor. În final, încrederea în sine, combinată cu generozitatea și tehnica, este mult mai atrăgătoare și mai puternică decât orice atribut fizic. Cum spunea poetul Rumi, amantul nu caută nimic altceva decât pe cel iubit. Fii acel amant, fii atent, prezent și dedicat. Aceasta este calea către o intimitate profundă și o satisfacție reală pentru amândoi. Și asta este o lecție mult mai valoroasă decât orice centimetru în plus. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine astăzi. Dacă ați găsit acest material util și vreți să continuăm să demontăm mituri și să vorbim deschis despre subiecte importante, nu uitați să dați un like, să vă abonați la canal și să activați clopoțelul pentru a fi la curent cu următoarele noastre videoclipuri. Pe data viitoare!